Nou episod. Astăzi ne jucăm Battle Royale. După cum vedeți, e un joc destul de tare, dar eu m-am obișnuit să mă joc cu Counter-Strike și nu știu exact cum se joacă jocul ăsta. Și cum v-am spus și în alte episoade, o să fac și alte jocuri faine rău. Și nu uitați să apăsați butonașul de like, share, să-mi dați și să vă abonați la canal și mai ales să apăsați clopoțelul. Și hai să începem. Deci dăm Rocket Royale. Un minut și nu știu ce. Da. Destul de tare. Da, e destul de tare. Acum trebuie să așteptăm cam o grămadă sau ceva, nu știu. Nu. Ce bine. Acum ne dă, nu știu, într-un match sau ceva. Cam da. După cum arată imaginea, da. Deci aici mi arată săgeata să mă duc într-un portal? Ce cu portalul ăsta? Ok. Mamă! E chiar tare rău! Ia să vedem un pic. Dacă nu mă înșel, aici mă dă la un alt... Mamă, tare! Dar dacă mă prinde alții, cam am velit-o. Că nu vreau să o omor. Deci avem aici tot felurile. Stai că știam eu ceva. Așa. M-am mai jucat jocul ăsta acum 2 ani, cam așa. Nu mai țin minte cum era. Oh! Nu vreau. N-au ăsta. Deci aici cred că găsim... Mamă! Ce-am văzut! Ce armă! Tare, stați. Ok. Acum... Wow! What? Ce tare! Și în același timp fain. Deci... să fim atenți să nu ne omoare alții. Ai, pe bune, chiar așa de puțin? Am crezut că mai mult decât asta. Parcă nici măcar nu mi-a dat așa de multe arme. Vai de mine, ce să aud? Ce să aud de aici? Deci dacă apăs mai... Hello? Stai că eu trebuie să-l omor. Îl iau eu. Ok, cam bine. Deci noi avem 10 din 100 și dacă avem 100, e foarte bine că ne putem construi o navă spațială și să ne teleportăm. Cam așa. În zonele cu mai multe case se găsesc mai mulți oameni. Cred, nu știu.
Deci, aici cred că a fost luat. Nu este nimic. Aici e o biserică. Biserică. Nu e nimic. Haideți să mergem acolo. Să mergem acolo. Acolo. Alea sunt cele mai faine din de aici, de la. Oh, nu. Oh, nu. Cum? N-am vrut să pierd. De ce? De ce? Hai că nu-i corect. Ăsta m-a omorât. Mama are și rucsac, se vede. Mamă, nu m-am gândit că și la asta. Mamă, deci, mamă. E fain. Da, ăsta chiar că e pro. What the fuck? Ce naiba face asta aici, frate? E închis la închisoare sau ce naiba? Pe aici am luat eu, fraiere. Sau... Nu am luat. Deci, eu nu înțeleg de unde poate să ia prostia asta. Nu înțeleg. Ăsta e negru, nu-mi place. Bătrân. Haide să ne mai jucăm o dată. Ai reclamă. Dar nu știu de ce e reclamă. Reclamă, dar nu nimic. Așa. O luăm pe fată, cred. Na, pe băiat. Dăm aici. Nu, peste. Upgrade. Nu. Ok. Mersi. Acum... Modern battery. Rocket. Numai că nu știu cum să joc, frate. Nu știu absolut deloc cum să joc, dar nu-i nimic. Deci eu trebuie să-mi construiesc, dar nu știu de unde. Sau ba, da, știu. Deci în 86... Deci în waiting for player. În 80 de secunde o să intrăm în portalul ăla. Cred că o să câștigăm. După părerea mea, că nu am câștigat ultima oară. Deci am văzut că dacă nu te aperi, vai de tine. Am vrut să-l frăiresc pe ăla, dar am crezut că pleacă. Dar m-a nimerit cu o pușcă. Dar nici noi n-am avut prea, cum să zic, așa, arme bune. Și mi s-au terminat și gloanțele. Deci n-am avut cum. Ok. Haide. Așa. Deci de asta. Ok. Deci aici să ne dea noroc Domnul ca să găsim odată ceva. Nu? Nimic? What the fuck? Ce
naiba? Nu-i corect. De ce, mă? De ce? De ce? Zi-mi și mie de ce, mă? Nu. Am crezut că-i spart. Dacă era spart, însemna că cineva să fi fost acolo. Cred. Nu știu. Deci... A fost pe cineva pe aici. A fost. Stai. Cred că am văzut ce pe cineva. Să mă înșel eu. Nu, mă, pe aici nu. Și-am găsit o armă bună. Da, asta e o armă bună. Nu. Ce? Unde? Și cum? Unde? Nu. Fugi. Fugi. Fugi, că nu mai vreau, mă, să fiu. The fuck, man? Ce pula mea, mă? Mi-ai dat tot, mă. Așa, hai. Așa, mă, bravo, mă. Așa, mă. 3. Am avut numai 2, mă. Dar nu ne trebuie acum. Deci mai avem încă o armă, asta e bună. Asta da e bună, asta de ceva. Da, aia. Ai, du-te, mă. Cum n-a... Ai, du-te, mă, că n-are cum, mă, n-are cum, mă. Bă, ăștia sunt în echipă. Ok, cam atât a fost episodul de astăzi și ne revedem data viitoare. Pa, pa!